A fost lansat videoclipul piesei Joanna Sharab. A fost creat împreună cu aceeași echipă la Hollywood. Cum a fost la filmări? Super, a fost foarte interesant. Mi-am adus aminte de perioada când lucram cu copii, mai de mult, prin anii 98, 99, 2000, produceam un show pentru copii, show mare, TV. Tanti Ludmila, nu? Exact, se numea Tanti Ludmila Show, care era prezentat de către mama mea. De la început, ideea clipului era să fii într-un magazin de jucării, știi? Trebuia să fie un singur copil acolo care se juca cu... alte idei erau la început. Până la urmă, sunt foarte bucuros că am ajuns la ideea care este o petrecere a unor copii acasă care într-o seară, când se întâmplă această petrecere, păpușile au devenit realitate, inclusiv păpușa Crazy Loop. Vom putea cumpăra o păpușă Crazy Loop în viitorul apropiat? Sper eu. Acesta este scopul și cred că va fi. Crazy Loop, el ca un personaj care trebuie să placă și copiilor și familiei întregi. Asta este scopul.